Am sărutat timpul și verbul a spera. Visul vibrează cu tremurând ochii uitați sub pe ce au botezat până târziu în noapte vioara obrajilor mei. Iar vis între două ferestre. Razele îmi deschid genele așezate până târziu în rugă. Și dorul a stat sprijinit pe țurțurii ce mi-au scârțuit orele de taină, aruncând în geam așchea lunii. Am cartea la aceeași pagină pe care au căzut flori de măr, flori de liliac, flori de salcâm. Gândurile mi le vărs în cupe de la lele și le usuc pe vitralele vieții uitate astăzi la bătrâna catedrală. Acasă mă așteaptă oglinda atârnată într-un cui strâmb căutând nemurirea. Și nu mai sunt eu. E doar o umbră a acelui aș gând ce reflectă culoarea iubirii spusă altfel. Port în suflet pe toți, mă rog pentru toată lumea, iubesc. Nu împart eu dreptatea. Nu stabilesc eu cine merită și cine nu, cine este vrednic și cine nevrednic este. Nu judec ca să nu fiu judecat. Sau viața mă învață ca să nu judec, chiar dacă sunt judecat. Iubesc, chiar dacă nu sunt iubit. Iert ca să primesc iertarea. Mângâi, îmbrățișez. Las pe Dumnezeu să aleagă. Nu aleg eu în locul lui, nici măcar în rugăciune. Dumnezeu să ne ierte pe toți, de oriunde și oricât suntem. Sunt un alt Adam ce a ieșit din rai afară și că a avut drumul spre casă. Lacrima, acest greier de cleștar, acest deal de sare greu, acest lanț la ochi tăios, acest glonț mânios, acest înger fără clopot, acest soare arzător, acest iepure fricos. Am plâns singur, doar eu cu Dumnezeu. Tot el m-a ridicat când urlam de durere într-un strigăt mut. Omul a venit, a văzut, dar a trecut pe alături. Hristos a venit, a văzut și s-a făcut milă de mine. Apropiindu-se, mi-a legat rănile, turnând pe ele un de lemn și vin, apoi luându-mă în brațe a avut grijă de durerea mea. A săvârșit minunea. Am învățat să-mi fac aripi prin cuvinte, să zbor dincolo de dorințe. Acolo unde fericirea își face cuib. Suspinul unui izvor mi aranjează ca pe niște cărți gândurile despre lume. Încă mai trag de crengile înversite ale tinereții mele și le aduc tot mai mult în mijlocul sufletului ca să devină pădure răcoroasă pentru zilele dogorite ale vieții. Inima e doar una și viața o dă de-a dura, iar și iar. În noi mai mor anotimpuri. Astăzi dărâm hambarele omului celui care am fost de mult și măresc inima și mintea pentru a face loc pentru tine, pentru el, pentru ea, pentru mine. Eu sunt o lumânare. Art, mă topesc, sunt reaprins în veșnicie. Sunt tot în toate. Viața, inima, gândurile, îmi sunt o euharistie pentru Tatăl Ceresc. Eu mă împărtășesc din el și el din mine. Sunt liturgia lui lăuntrică de fiecare clipă. Mă dăruiesc, mulțumesc. Tac, iert, iubesc. Cărbunii dragoste iart vălul păcatelor. Pentru tine, de 1000 de ori. Doamne, dăruiește-mi pe Duhul Sfânt în mintea mea, în inima mea, în viața mea. Iartă-mă! Ne întâlnim în rugăciune, acolo unde inimile își vorbesc altfel.